Animalele domestice sunt acele animale care trăiesc alături de oameni și care au fost domesticite de-a lungul timpului pentru diverse scopuri, precum munca, compania sau producția de alimente. Ele joacă un rol important în viața oamenilor și sunt întâlnite în ferme, gospodării sau chiar în locuințe. Tipuri de animale domestice. Animale de fermă. Bovine, de exemplu, vaci, crescute pentru lapte, carne și forță de muncă. Ovine, de exemplu, oi, crescute pentru lână, lapte și carne. Caprine, de exemplu, capre, utilizate pentru lapte și carne. Porcine, de exemplu, porci, crescute pentru carne. Păsări domestice, de exemplu, găini, rațe, curcani, crescute pentru ouă și carne. Animale de companie. Câini, considerați cei mai buni prieteni ai omului, folosiți pentru pază, vânătoare sau companie. Pisici, apreciate pentru companie și pentru capacitatea de a controla populația de rozătoare. Iepuri, ținuți fie pentru blană, fie ca animale de companie. Pești de acvariu oferă un aspect decorativ și relaxant. Păsări exotice, de exemplu papagali, canari, crescute pentru frumusețe și cânt. Importanța animalelor domestice. Animalele domestice aduc multiple beneficii oamenilor. Oferă produse alimentare esențiale, lapte, carne, ouă, miere. Contribuie la agricultură prin forța de muncă, de exemplu cai și boi la muncile câmpului. Oferă companie și sprijin emoțional. Ajută la protejarea locuințelor și a proprietăților. Joacă un rol important în terapie și recuperare pentru persoanele cu dizabilități. Animalele domestice sunt esențiale pentru viața oamenilor, oferind sprijin, hrană și companie. Îngrijirea lor adecvată este importantă pentru a menține o relație armonioasă și benefică între om și animal. Prin responsabilitate și grijă, putem asigura o viață sănătoasă și fericită atât pentru noi, cât și pentru ele.